Ascultați bine și rețineți fiecare cuvânt. Noi, cei care ne organizăm sub această denumire, niciunul dintre noi nu are șefi. Nu există purtător de cuvânt autorizat și nu ne revendicăm acțiunile prin filmări sau apariții. Tocmai pentru a ne proteja identitatea. Nu confundăm tăcerea cu lașitate. E precauție, disciplină și organizare. Nu vom tolera, sub nicio formă, violența împotriva cetățenilor sau a oricăror reprezentanți legitime ai comunității. Orice act de forță, intimidare sau abuz îndreptat contra oamenilor va fi tratat cu maximală fermitate. Vom documenta, vom expune și vom pune responsabilii în fața consecințelor care decurg din lege și din expunerea publică, fără menajamente. Luați acest comunicat ca pe o avertizare clară și irevocabilă. Încetați imediat orice abuz. Dacă nu o faceți, veți suporta consecințe grave în plan legal, reputațional și civic. Sesizări către instituțiile competente, cooperare cu organizațiile pentru drepturile omului, transmiterea probelor către presa de investigație și acțiuni civile acolo unde este cazul. Nu interpretăm asta ca pe o amenințare de violență. E o certitudine că faptele voastre vor fi aduse la lumină și că veți răspunde pentru ele. Nu avem lideri pe care să-i atacați, nu căutăm confruntări inutile, dar nici nu vom rămâne pasivi în fața abuzului. Considerați-vă avertizați.